Bine v-am găsit din nou, dragi albinuți și albinuțe! Pieptul de pui este o bucată de carne foarte delicată, care din păcate se usucă repede la gătire, mai ales la cuptor. Așa că trebuie să-i acordăm un tratament special dacă vrem să iasă fragedă și suculentă. Imediat vă spun cum procedez eu. O jumătate de piept de pui, adică 200-250 de grame, 300 de ml de apă rece, sare, o linguriță cu vârf de boia dulce, 2 cartofi medii curățați, piper proaspăt rășnit, puțin unt pentru tavă, adică 10-20 de grame, o jumătate de roșie și câteva crenguțe de cimbru proaspăt, dacă aveți. Ca să iasă cel mai fraged și gustos piept de pui, cu o zi înainte, facem așa. Strângem pieptul de părțile laterale, astfel încât să ridicăm mijlocul și cu ajutorul unui cuțit facem câteva crestături adânci pe lățime. Într-un castronel adăugăm 300 de ml de apă rece și 9 grame cântărite de sare. Amestecăm. Am făcut aici o saramură cu o concentrație aproximativă de 3%. În această saramură se pot adăuga diferite condimente după placul fiecăruia. Eu voi mai pune însă doar o linguriță de boia dulce, menirea ei fiind să dea o culoare puțin roșiatică pieptului. Acoperim și punem la frigider pentru minim 12 ore. Pieptul păstrat în saramură se poate păstra astfel până la 3 zile, dacă nu aveți timp să-l gătiți mai repede. Cu cât stă mai mult, cu atât va fi mai fraged. Când dorim să preparăm rețeta, preîncălzim cuptorul la 220 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, dăm căldură sus și jos. Ventilatorul nu este necesar. Tăiem cartofii felii subțiri, ca să se gătească în același timp cu pieptul de pui. Dacă le tăiați groase, vor rămâne crude. Alegem un vas pentru cuptor în funcție de câte porții gătim. Eu fac acum doar o porție, așa că voi folosi un vas mic de acest gen. Îl ungem generos cu unt și așezăm cartofii în strat subțire, astfel încât să acopere toată baza vasului. Îi presărăm cu sare, piper și puțin cimbru proaspăt, dacă avem sau dacă ne place. Peste cartofi așezăm pieptul și umplem crestăturile lui cu bucățele mici de roșii sau alte legumă cu un procent mare de apă. Facem asta tot pentru a preveni uscarea cărnii. În acest scop se pot folosi și ingrediente grase, precum bucățele de slănină, de bacon sau cașcaval, dar parcă legumele sunt mai potrivite. Dăm la cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 30 de minute. Acesta este timpul necesar pentru o porție, dar el poate diferi în funcție de cuptor, dacă gătiți mai multe porții odată sau dacă aveți bucăți mai mici sau mai mari de carne. Dar o să vă arăt cum verificați când este gata. La mijlocul timpului de coacere, îl scoatem din cuptor. Ar trebui să îl stropim cu propriul lui sos lăsat în tavă, dar acesta este absorbit de cartofi. Așa că îl stropim rapid cu 2 linguri de apă caldă sau, dacă aveți, cu puțină supă de pui. Facem asta iarăși pentru a preveni uscarea pieptului. Atenție! Dacă adăugați lichide reci, vasele ceramice se pot sparge. Puneți înapoi în cuptor pentru restul timpului de gătire. Ca să verificați că este gata, întoarceți pieptul invers și crestați cu un cuțitaș în partea cea mai groasă a cărnii. Dacă sucurile care ies sunt clare și nu au nicio tentă rozalie, atunci este gata. Puteți tăia mai mult și verifica direct culoarea cărnii dacă tot sunteți nesiguri. Nu mai puneți pieptul la cuptor după acest moment, pentru că de acum încolo doar se va usca. Pieptul de pui este foarte fraged și suculent
Și cartofii care se gătesc în sucul lăsat de carne și în unt, de asemenea sunt foarte gustoși. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!